Of, ce strâmtă e cutia asta de culori! Și ce ocupate sunteți voi toate! Colorați, colorați, colorați! Nu e corect deloc. Nu înțeleg de ce suntem așa de diferite. Unele sunteți mai lungi, altele sunteți mai scurte, unele v-ați tocit, iar eu stau așa singură în cutie. Of, Marlo, nu mai fi așa de bosuflat! Desigur, roșu, vorbește roșu. Toată lumea iubește creionul roșu. Ai fost ascuțit de atâtea ori cât acum ești pitic. Noi, creioanele, ar trebui să fim prietene. Dar suntem prietene. Suntem cele mai bune prietene. Nu, eu nu sunt prieten cu voi. Eu nu mă potrivesc deloc cu voi. Eu sunt Maro. Nu sunt nicio culoare splendidă, nicio culoare strălucitoare. Nu sunt cu nimic special. Dar ești cel mai înalt și cel mai ascuțit. Da, sunt cel mai înalt, pentru că nu colorează nimeni cu mine și sunt foarte rar ascuțit. Nu prea am de ce să fiu fericit. Sunt doar maroul înalt, ciudat și singur. Aș vrea să fiu ca celelalte culori. Negru are grijă de tine. Galben face numai bine. Cu roșu să te joci oricând poți. Albastru e prieten cu toți. Verde spune adevărul. Oranjul s-a jucat în continuu. Doar Maro stă singur mereu. Din cutie nu-i scot de fel. Of, Maro, tu te plângi mereu că nu-ți place să fii Maro. Nu respecti pe nimeni și mereu ești încruntat. Tu nu vrei să fii prieten cu noi. Niciodată nu râzi, ești serios. Păi da, pentru că voi râdeți mereu. Cred că râdeți de mine. E greu să fiu bun cu voi și să vă arăt prietenie. Nu, Maro, nici vorbă. Noi râdem pentru că așa suntem noi mereu. Suntem fericite. Fericite? Desigur. Știți, ieri când au colorat copiii, eu am fost singura culoare pe care nu am scos-o din cutie. Roșu, tu ai fost folosit atât de mult încât ai fost ascuțit de 2 ori. Toți copiii iubesc roșul. Nimănui nu-i place marul. Aș vrea să fiu ca tine, roșu. Să-ți faci prieteni este o artă. Trebuie să știi cum să folosești culorile potrivite. Culorile potrivite? Nu înțeleg nimic. Prietenia este una dintre cele mai de preț, mai valoroase. Dar ca să ai prieteni, trebuie să fii tu un prieten bun cu ceilalți. Și mai rău, tu nu prea ești un prieten bun cu ceilalți. De aceea, nouă ne prea place să ne jucăm cu tine. Dar unde greșesc? Mai rău, tu niciodată nu râzi, mereu ne împingi, spui că vorbim numai prostii și mereu ești foarte încruntat. Niciodată nu. Nu. Îți place să te prinzi de noi, niciodată nu încerci să ne înțelegi și să ne placi. Când suntem cu tine, nu ne simțim bine deloc. Wow, ce multe lucruri de te fac! Deci, draga Maru, dacă vrei să ai prieten bun, trebuie să fii tu un prieten bun cu ceilalți. Știi, Maro, eu m-am gândit mereu că ești foarte norocos. Norocos? Eu? Nici vorbă. Din contră, tu ești cea mai norocoasă culoare. Ai atâția prieteni și colorezi mai mult decât oricine. Mi-ar plăcea să fiu ca tine. Ba, mie mi-ar plăcea să fiu ca tine. Câteodată obosesc de la atâta colorat și când sunt desă ascuțită, amețesc și mă doare capul. Uite, sunt atât de mică că nici nu mai pot vedea afară din cutie. Aș da orice să fiu iar înaltă, așa ca tine. Iar, ca cineva să te placă, trebuie să-ți placă mai întâi ție de tine. Ce poate să-mi placă la mine? Ei bine, eu văd multe lucruri bune la tine. Ești înalt, ești bine ascuțit, ești maroce special. Cum să fiu eu special? Nediu, tu totdeauna ai grijă de noi. Spune-mi adevărul. Știi de ce mare este o culoare specială? Când noi, toate culorile ne amestecăm, iese culoarea maro. Maro, tu chiar nu ai observat, ai în tine din fiecare culoare. Și așa ești prieten cu toți. Negru are grijă de tine. Galben face numai bine. Cu roșu să te joci oricând poți. Albastru e prieten cu toți. Verde spune numai adevărul. Oranjul se jucă în continuu. Iar Maro e special, un prieten ideal. Folosește toate culorile din care ești făcut. Învață să-ți placă de tine, să râzi mai mult, să-i respecti pe ceilalți.
vrea să fii bun și milos cu ei. Promit că n-o să mai împing nicio culoare. Promit că să zâmbesc mai mult. Galben, n-o să mă mai supăr când îmi spune să-ți fac loc în cutie. Iar dacă se va întâmpla ca o altă culoare să fie nefolosită la colorat, n-o voi lăsa să stea necăjită. O voi îmbrățișa și voi sta împreună cu ea. Portocaliu, de la tine vreau să învăț să fiu cât mai fericit. Pe tine, roșu, te voi ajuta să vezi afară din cutie când vei avea nevoie. Te voi ridica chiar eu, ca să vezi mai bine. Chiar dacă nu sunt foarte desfolosit, acum nu mai sunt trist. Acum am prieteni și câteodată nici nu e rău să fii cel mai mult. Iar copii, ori de câte ori veți colora un urs, o ghintă sau o ciocolată, amintiți-vă că Dumnezeu a pus ceva special în fiecare dintre noi. În tine, în tine și în tine, până și în culoarea maro.